Mai puțină lume știe că românii sunt singurul popor romanic izolat de masa romanității și singurul popor romanic ortodox. Românii sunt situați într-o regiune unde Occidentul latin și Orientul bizantin se întâlnesc. Cum se poate explica faptul că românii prin origine, prin numele pe care îl poartă, prin forma lor de creștinare și mai ales prin limbă, sunt de cultură occidentală? Primii cronicari spun că de la râm ne tragem. Cronicarii aceștia au fost moldoveni, nu transilvaneni, nu munteni, nu olteni. Primul care a spus-o științific și a demonstrat a fost marele savant moldovean și principe Dimitrie Cantemir. Noi de la Roma ne tragem. Popoarele romanice s-au format toate din 3 elemente de bază. Un element băștinaș. La noi au fost dacogeții. Un element cuceritor care vine din afară, elementul romanic, roman. Pe vremea aceea oamenii vorbeau latina și latina era limbă de înțelegere universală. Și al 3-lea element e cel migrator care vine un pic mai târziu. Lumea mă întreabă des, dar cum dacii s-au lăsat romanizați? Păi dacă era un locuitor pe kilometru pătrat și în Imperiul Roman erau 20 de locuitori pe kilometru pătrat. Și romanii au venit în Dacia ca în Eldorado, cu gând că se îmbogățesc repede și ușor. Sigur că Dacia s-a romanizat repede. Gândiți-vă la o familie de români care pleacă în Italia cu copii de 2-3 ani, să nu-mi spuneți mie că acei copii educați în Italia când au 20 de ani nu sunt italieni sau aproape italieni. Iar copiii lor, când vorbesc de România, de obicei vorbesc în limba țării de acolo, nu în limba noastră. Și noi zicem că nu s-a putut face romanizare în 170 de ani. Când s-a format poporul român, pentru că nu este etern, popoarele se formează, se afirmă, se dezvoltă, cresc, scad și treptat se topesc în alte popoare. Poporul român s-a format în mileniul întâi al erei creștine, ca și francezii, ca și italienii, ca și spaniolii, catalanii, provensalii. Cam la anul 800-900 putem zice că românii există în istorie, că avem dovezi. Unde s-au format românii? În spațiul în care trăiesc și azi în linii mari, de la Balcani până la Carpații Păduroși și de la Nistru sau din preajma Nistrului până la Tisa. Românii au fost și sunt cel mai numeros popor din sud-estul Europei, circa 26 de milioane, din care nu mai trăiesc tot pe aici. La nord de Dunăre însă, românii au acoperit pânzele de populație, au asimilat alte populații și au devenit stăpâni prin număr. La început prin număr și apoi și politic, prin 2 libertăți românești care s-au chemat Țara Românească și Moldova și printr-o stăpânire străină care s-a chemat Transilvania și care a rămas sute de ani înstrăinată. Dar nu s-a convertit, nu s-a pervertit. Cum se poate ca un popor romanic înconjurat de slavi și factorul principal, vorba imnului Republicii Moldova, care poate ar trebui să fie imnul tuturor. Ei au singura țară din lume care are un imn închinat limbii. Limba noastră e limbă sfântă. Dar cuvântul sfântă ne duce spre credință. Noi am împletit latinitatea cu slavonismul. Cum? Pentru că ne-am creștinat în formă latină, dar ne-am organizat biserica în formă bizantino-slavă, care nu ne-am creștinat printr-o decizie luată de sus din partea unui șef, ci ne-am creștinat natural, din aproape în aproape, prin vorba bună, câteodată a misionarilor. Noi am luptat pentru apărarea Republicii Creștine în tot evul mediu.